faci, bă, te rușinezi? Hai cameraman! Facem cu la cameră? Hai, nu știi cum să... Ce-a fost aia, mă? Mai multe chei. Am și le mă cu tine de la aia. Primă? What? Așa, stau. Nothing illegal to see here. Ai găsit teze. Ce teză? Ce clasă? Nu știu. Dar nu aici în mijloc, deci fac o bună semn. Uite, aici e 5-o. Măcar dacă erau și ele de 8 ceva mai interesant. Băi, sus cu la... Bă, poate nu vine pârlitul ăla de... A venit? Dă mă niște grăgă de aia. Da. Nu se... Dai, vreau să dai. Hai, să-i plece. Nu, ce are, mă? Te lucrezi, să vedem. Sunteți. Nu o să le văd, că vreau să le fac și eu. Plecă, bă, de aici, Nicule. Pune-i treaba ta, eu Ce, mă, bă? Potoliți-vă, mă! Bă, stricați ăla! Discreția. Tu n-ai creier, mă? Taci, bă, dacă crezi că nu mai crezi. Ce? Jucăm până de picăm două. E omul de la spate. Ce-a fost aia, mă? Nu prea vede. Adriane, hai că-ți împrumut ochelarii. Bă, tu ești descreierat, mă? Ești prost. La nu sta, mă. Mă trebuie să mă ședezi. Ia, ține și filmează.